Vimata! Între timp, în atelier, împreună vom echipa această această super motocicletă cu un sistem complet de bagaje de aluminiu și sistemul de prindere aferent. Bineînțeles că nu o să le cumpărăm de undeva, ci o să le construim împreună. Ok? La treabă! Fac pariu că sunteți foarte curioși ce motocicletă este, dar asta în episodul următor.